Salutare! Doresc să vă prezint detectorul de gaz Homplex HD300. Are îmbunătățiri făcute comparativ cu varianta precedentă HD100. De asemenea, pot să vă spun că e un produs patentat în Italia. Niște date tehnice, e alimentat la 230 de volți, o alarmă sonoră 85 de decibeli la o distanță de 1 metru, greutatea este de 250 de grame, după care pot să vă mai spun că l-am cumpărat cu 150 de lei, dar depinde foarte mult de compania de unde îl achiziționați. Alte date, să vedem. Da, temperatura de funcționare 0 plus 40 de grade, ceea ce înseamnă că nu putem să-l montăm într-o zonă în care temperaturile sunt cu minus. După care temperatura de depozitare, dimensiunile, se vede foarte clar, 91 ori 35 înălțime de milimetri, tip de senzor, limită de umiditate, electrovalvă, tipul de electrovalvă cu care e compatibil. Hai să vedem. Ca și orice produs, are 24 de luni garanție. Producătorul ne mai menționează că durata lui de viață este de maxim 5 ani, ceea ce înseamnă că din 5 în 5 ani ar fi indicat să îl înlocuim. De curățat se curăță cu un aspirator, se deschide și se aspiră, sau cu o lavetă umedă. În cazul în care aveți probleme, nu ezitați să contactați firma de unde l-ați achiziționat. Aș dori să vă prezint ce se află în această cutie, care a fost achiziționată în urmă cu 6 luni de zile, sau 5 luni, nu mai știu. Avem un manual de folosință, după care mai avem un suport. Acesta este suportul pe care o să îl montăm pe perete. Niște dibluri care sunt de 6 mm ori, nu știu, 20-30 maxim mm, ca și lungime. Și acest minunat detector cu praf, după cum se vede, alarmă, fault și power de alimentare. În momentul în care îl conectăm, 30 de secunde vor rămâne toate cele 3 LED-uri aprinse. Ce vă mai pot spune este că acesta are 2 fire. Haideți să vedem. Unul este cel de alimentare. Așa. Hai să vedem aici ce avem. Așa. Ok, cel de alimentare. Și 2. Acesta se conectează cu electrovalva. Poți să-l deschizi și cu o singură mână. Nu cred, adică presupun, sper. Hai să vedem. Da. Ok, ce avem aici? 2 fire. Avem faza cu nulul. Perfect. Acestea se conectează într-una dintre cele 2 orificii, dar trebuie să menținem aceeași culoare și cablului care duce la electrovalvă. Este indicat ca conexiunea care duce la electrovalvă să fie cu un cablu de minim 2 ori 0,75, adică secțiunea să fie de 0,75 cu dublă izolare, a cărei lungime să nu depășească 50 de metri. Și să îl montez, se vede foarte clar că stă. Iar acum îl conectez la o sursă de curent și se va vedea foarte clar LED-urile care vor pâlpâi.
Din lipsa spațiului nu prea pot să filmez foarte bine. Trebuie fixat într-o zonă cât mai sus. A fost montat într-o încăpere de 3 metri pe 3 metri, înaltă de 2 metri. Se vede că acum senzorul roșu de alarmă este conectat. Deci înseamnă că avem gaz în această încăpere. Și piure. Deci acesta este un test. În acest moment doresc să vă arăt ce înseamnă două produse noi. Le conectăm la priză. Haideți să vedem. Așa. 1, 2, perfect. Amândouă pâlpâie. Hai să vedem ce se întâmplă. Doar ca și test. Produse noi nouțe. Unul dintre cele două începe și pâlpe, adică cel cu roșu. Și rămâne blocat. Oare de ce? Pentru că trebuie să mergem la firma de unde l-am achiziționat ca să ne schimbe, pentru că e un produs nou. Exemplu clar. Dacă acesta îl deconectăm, hai să vedem care îi. Aici nu mai piue. Așa, și îi facem un test la acesta, îi dăm un test. Se vede foarte clar că funcționează conform